Noi câte grătare facem? Facem mai multe grătare? Ia să vedem că mai... Apasă pe buton, las că apăs eu. Auto! Se stă la povești aici, pentru grupul de overlanding. Și mai sunt aici niște oameni. Mă rog, este un râu lângă și o să îl stingă cineva. Vreo 15 mașini. Foarte multe mașini mai puțin pregătite, pentru că facem o ieșire mai soft, cu grătar, cu Dragoș prezent. Avem un Gran Vitara, cauciucuri de iarnă, Discovery, Touareg, care arată Touareg, încă un Gran Vitara, un Freelander, îl știți? A, nu știți încă. Un SSV Z-Force CF Moto, un Megane, un Outlander, foarte mulți copii, plăcerea mea, un Santa Fe.
Uitați, mă, grătar profesional, da. Nu, ăla nu-l scoatem aici, mă, doar îl legăm la mașină. Îi știți pe Ninel și Andra, sigur. De pe grupuri, de peste tot. Ia uitați ce seta frumos au. Ăsta și-a adus apă. Noi facem răt. Da, mă, dar noi stăm lângă râu, că de-aia se vine lângă râu. Ia uitați. Și chiar dacă n-aveam, hă? Dacă n-aveam. Niciodată nu se face grătar. Decât lângă râu. Copii cu mingea, o să ne jucăm mai târziu, să o pierdem în râu. Fiecare se gospodărește cum poate. Domnul Dragoș are și s-a dat pe pateurile alea bune. Le ține ascunse, nu le scoate. Ia uite, l-a și-a scos balansoar. Uite ce balansoar și-a scos. Da, se poate face overlanding și cu o pălastră. Băieții care au adus cele mai multe au lăsat mașina cel mai departe. Hai că vă ajut și eu, nu doar cu gura. Hai că tot stai aici. Băieții ăștia au adus de toate. Ia uite ce grătar. Păi stai, mă, că avem prea multe grătare. Deci tu ai un grătar și am mai adus SV-ul care e la mine un grătar. Respectat la litera ce ai spus, nu? Fiecare să aducă? Nu, mă, fiecare să-și aducă de mâncare. Uite alea. Caserole, da, le scoatem atunci. Mai vine un toareg. Cred că mă duc după SSV să-l recuperez. Mă, nu o să ne găsească băiatul ăla cu CSV-ul. Mă duc să-l iau. De unde? Păi de unde? Nu începem. Și dacă începe ploaia, am umbrelă. Sau mă duc acolo la Ninel. Ce-ai pierdut? La câte grătare facem? Facem mai multe grătare? Eu am zis că de grătare și mai trebuie să fie în timp, după o pogă mai mult acum. Stai jos. Ai văzut că s-a putut să fie mai... Cam așa arată. Setup-ul lui Ninel, cum v-am spus, are atât de multe omul ăsta în mașină, în Duster. Și așteptăm pe băiatul cu SSV-ul, dar cred că trebuie să mă duc după el. Uite acolo la Cosmin-ul, dacă curge apă. Curge apă, da. Da, uite acolo unde a pus ceafa aia. Da. Uitați, mă, improvizația. Ia fi adică mai apasă pe buton. Las că apăs eu. Auto. Gata, Mati. Fim economici. Ia uitați, toaletă ecologică. Încă am de filmat, dacă stau cu Andra și Ninel, de nu filmez pe YouTube toată ziua. Am montat și chiuveta. Da, ia să vedem și chiuveta. Da? Ormă, că nu-i rău. Nu-i rău. Aceeași masă. De la asta am toftit. Cam mult mici, mai potoliți-vă cu micii ăia. Îi bagă în mașină, îi faci mâine. Cred că toată lumea e plictisită de roșiile alea de la Kaufland care n-au niciun gust. Da. Plastic. Dar nu vrei să ne nu ne dai și nouă? Ba da, gustă. De ce să nu? Mă, de nouă și nouă acasă să ne dai de unde vrei tu. Cum să? Dacă îmi ziceai, ți-aduceam. Pentru 40 de lei kilogram. Cum e roșia aia, zi? E roșie adevărată. Roșie adevărată, cum mâncam în copilărie, zici de-o. Da. De la bunici, de la... Paradoxale că au dispărut semințele, da? Da, da, da.
Bună e cu înghețată? A, știu că e bună. A, face și salată? Trebuie. Digestiv. Aici ce se mănâncă? Ușoare. Ușoare cu brânzică. Poftă bună. Să vezi dacă e roșie înăuntru. Voi ce aveți aici? Cefuță. Ce doresc dumneavoastră? Vrei vinigăruit? Ne-am dat pe legume. Nu vreau. Se stă la povești aici, pentru grupul de overlanding. Eu încă sunt uimit de mașina lui Ninel, câte poate să aibă în ea. Aici o altă grupă. Toaregul se aerisește. Dacă tot am fost așa la primare, am zis să facem și ceva în după amiaza asta. Prea puțin acțiune. Încercăm să urcăm pe un vârf, să vedem dacă vor urca toate mașinile. Eu spun că nu vor fi probleme. Au fost cranga aia să o iei direct. Vrei eu? Nu! Să vină să nu se mai bage sub mașină dacă mai e vreun lemn. Stăm, dă mașina mai în față. Vremurile creează
Dragoș, care el a rămas ultimul. Plăcerea lui să rămână ultim. Să și ia stație data viitoare. Că era să intri, fac, am văzut. Dat prin stație, dar n-au auzit cei din... Păi toată lumea era jos. Am văzut că tu vrei să cobori și urca. Mi-am dat seama că va fi unul care murdă. Discovery se făcea. Și că e o rață. Da. Cum toată lumea se va gândi dacă e o rață. Și acum s-a desprins și a devenit un haș. Și unii, este hai. Ia uite, hai. O urși sus, nu? O urși sus, zic. Oricum sus, da. Asta e aia pe care am urcat eu, nu? Da, am urcat de șantul. Asta am urcat eu pe ud, deci vă rog și cu frâna de mână trasă. Da, să o scoată. Da, mai e o mașină mai în spate, nu e cu noi, nu? Trebuia să ții un pic de... Știți trupa aia praf în ochi? Asta am primit eu acum, praf în ochi. Să-mi iau ochelari din aia de sudor. Dăm cu lapul, nu știu ce facem o Finlander, unul vine? Nu mai urcă nimeni. De ce? Nu știu. Lasă-i, nu mai te duci. Dacă nu vor să urce, nu vor. Eu s-a făcut coadă la mașina lui Dragoș. Toată lumea e uimită cât de curată este în interior.
Gata, nu mai urcă ceilalți Surrender, nu urcă. Haide, hai până la vârf și hai să îi dăm. Mamă, dar unde e mașina? Dar nu are treabă cu permisul pe șosea, deci nu are legătură condusul pe teren cu șoseaua niciodată. Adică, a, da, unele chestii sunt, știi, chestia aia de tupeu sau așa, mai sunt ca pe șosea. Păi, da, de-aia am făcut accident atunci, că m-am luat după tine să fac jaloane printre mașini. Alte chestii, na, pe ăsta nu... Da, și condusul e ca și mersul. Fiecare are stilul lui. Eu am stilul... Ivani. Vreau să știi că pe teren cam asta e ideea. Thank you.
Filmezi și tu? Toate mașinile au trecut. Suntem întregi. V-am spus, mă, că nu e așa de speriat. Puțină tehnică și... Domnul Inel, vă salut! Ne vedem din nou. Gata? V-am spus, mă, ce simplu e. Vă agitați atât, am ajuns, gata. Hai, toată lumea după Discovery. Ia zi, domnul Vlad, a fost așa rău? Ziceți de noi că facem și distrugem, că uitați aici exemplu. Cât de prost să fii încât să dai foc la niște gunoaie. Și acum ne-am oprit și mai sunt aici niște oameni. Noroc că este un râu lângă și o să îl stingă. Cineva s-a trezit că ar fi bine să ardă niște gunoaie. Am oprit noi și mai e o mașină. Omul are găleată. Matei cu lopata, dar nu cred că are ce să facă cu lopata. Se stinge, noroc că e lângă râu. Și gata. Au reușit să-l stingă.